Există două perspective radical diferite despre Evul Mediu. Unii susțin că cultura elitelor medievale era sofisticată și bazată pe un set fix de valori sociale, militare și creștine. Alții susțin exact opusul. Evul Mediu ar fi fost marcat de violență, despotisme, exploatare și nelegiuire. Nobilimea nu ar fi fost altceva decât o mafie care și legaliza furtul printr-o cultură elitistă, storcând țăranii și orașele de bani și bunuri. Cine are dreptate? Ca să aflăm un răspuns, să ne imaginăm un baron local din România zilelor noastre care ar avea la mână întregul guvern și președintele, inclusiv Curtea Constituțională. Am privi cu alți ochi ce au făcut cnejii, boierii și voievozii în trecut. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe și alături de Albert Weber, autorul acestui episod, sunt membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum, care descoperă, adună și editează absolut toate izvoarele de orice gen de la și despre Vlad Țepeș Drăculea. Dacă doriți să ne susțineți, vedeți mai jos. Esențial este însă să vă abonați ca să fim tot mai vizibili pe internet. Pentru început, să reținem 3 puncte esențiale. 1. Nu exista un stat cu instituții medievale în Evul Mediu, nici în țările române și nici altundeva în Europa. Această epocă a fost dominată de un sistem de clase sociale cu nobilimea care trona peste celelalte. Nobilii au făcut politica indiferent dacă bună sau rea. Neexistând un nivel de organizare instituțională sofisticat, relațiile și rețelele personale și ierarhice de putere dominau procesele politice. 2. Prin urmare, relațiile între persoane sau între grupări au determinat dreptul în societatea medievală, fiind rezultatul negocierilor și compromisurilor, dar și al șantajului, amenințărilor, războaielor și masacrelor. 3. Odată cu răspândirea scrisului și a culturii administrative, domnitorul și boierii au observat eficiența documentării pretențiilor legale în scris și nu doar prin mărturii orale. Priviți, spre exemplu, acest scrisov emis de Neagoe Basarab în anul 1519. Fiindcă nu exista o dovadă scrisă, în proces erau mobilizați ca martori numai puțin de 36 de boieri pentru a stabili prin jurământ drepturile asupra unei moșii. Cu un Hrisov domnesc, însă nu mai era nevoie să mobilizezi și să plătești zeci de martori, ci trebuia doar consimțământul curții voievodale. Scrisul nu a făcut doar administrația mai eficientă. Voievozii au realizat că prin emiterea de legalizări ale pretențiilor boierilor, Curtea voievodală își putea spori enorm autoritatea ca centru al țării, iar voievodul ca arbitru. Prin cancelarie, Curtea domnească putea conferi imensul avantaj al unei pretenții legale durabile, ceea ce devenea o momeală interesantă pentru atragerea de boieri aliați. Să privim cazul boierului Șerban, care luptase în slujba lui Neagoe Basarab. Domnul îi mulțumea pentru vărsarea de sânge din anul 1513, prin dăruirea unui sat pentru el și fiii săi. Șerban achiziționa pentru familie și urmași o însemnată sosă de venit, pe care doar domnitorul i-o mai putea lua. Astfel de danii momeau desigur și pe alți boieri să îi se alăture. Hrisoavele voievodale însă nu au fost doar simple acte legale. Prin emiterea lor, voievodul își asuma și obligația să apere cu autoritatea, dar și cu oastea verdictele legale. Cancelarea a fost un instrument politic pentru a stabiliza tronul voievodului și securitatea materială a oamenilor acestuia. Acest fapt este subliniat de lipsa autorității cuvântului scris în țările române, pretențiile legale nefiind automat valide sub noul voievod, ci trebuiau confirmate periodic chiar și pentru cele mai mari mănăstiri din țară. Prin acest proces, noul voievod putea lega chiar foști adversari de el sau îi putea combate. De pildă, Vlad Țepeș nu a recunoscut inițial hrisoavele emise de Vladislav al II-lea, predecesorul său la tron. Susținătorii lui Vladislav trebuiau deci să vină la curtea lui Țepeș, unii sigur transpirau de bucurie trecând prin câmpul celor trași în țepe, și să se ploconească în fața tronului.
Probabil că Țepeș le-a recunoscut mai apoi majoritatea Hrisoavelor, însă era nevoie de un jurământ de loialitate și, desigur, de un mai mult decât simbolic ciubuc. Dar să privim mai amănunțit procesul cum a avut loc emiterea de Hrisoave, după ce un cneaz, un boier sau reprezentantul unei comunități de țărani sau al unei mănăstiri adresa umila sa cerere la curtea voievodală. Un exemplu grăitor îl găsim într-un Hrisov emis de Radu cel Mare pe 9 iulie 1501 și discutat de prea puțin apreciatul medievist Ion Donat, despre care veți auzi deseori de la noi. Este vorba de satul Dodești din județul Gorj. Acesta probabil fusese confiscat de la cneși și de boieri hicleni, adică de cei ce se răzvrătiseră împotriva lui Radu cel Mare. Despre hiclenie vom reveni într-un episod viitor, special. Sluga domnească, Mânea, se pare că s-a certat și s-a și războit pentru proprietatea acestui sat cu knejii Nean și Șimon. Situația este destul de neclară. Mânea susținea că a cumpărat de la Nean părți din acest sat. Faptul însă că un alt cneaz, un anume Șimon, are și el pretenții asupra altor părți din acest sat, indică un conflict care nu mai putea fi altfel rezolvat decât de cea mai înaltă instanță a țării. Sluga domnească, Mânea, s-a dus așadar la curtea voievodală, ceea ce probabil a făcut-o și cneazul Șimon. Ajunși la curte, sfatul domnesc asculta pretențiile lor și lua o decizie. Desigur că pilele fiecăruia printre boierii sfatului, dar și alții dregători ai boierului, atârnau mult în verdictul final, care era stimulat și prin diverse cadouri. Asta pe lângă obligatoriile taxe de emitere. Nu oricine putea cere un Hristov de la voievod, emiterea fiind foarte costisitoare. Și nu doar procesul și materialele în sine erau scumpe, ci mai ales greutatea voievodului care stătea în spate și trebuia să apere drepturile beneficiarului, în cazuri extreme chiar cu forța punitivă. Legea și cutuma jucau desigur un rol însemnat, dar nefiind codificate, ca mai târziu în secolul al XVII-lea, iar rețelele sociale personalizate fiind atât de puternice, exista suficientă flexibilitate pentru curtea voievodală să stabilească, în conformitate cu propriul interes politic, ceea ce era drept. Aici avem desigur și cauza de ce modernizarea prin instituțiile statului modern a fost și este în continuare atât de grea. O legislație prea sofisticată și prin asta eficientă ar pune bețe în roate rețelelor de clientelaj. După luarea deciziei, voievodul poruncea să fie emis Hrisovul, care rezolva cazul knejilor noștri. În acest caz, voievodul a ales să plătească din propriul buzunar pe cneazul Șimon pentru a-l convinge să renunțe la toate pretențiile sale la satul Dodești. Fiindcă lipsesc detalii esențiale în acest document, nu putem spune cu siguranță dacă Mânea a returnat domnului cumva banii ulterior. Așa cum am spus în episodul precedent, logofotul supraveghea redactarea Hrisovului. De obicei nu-l scria el cu propria lui mână, ci dădea această sarcină diecilor. Aceștia își luau notițe la auzul deciziei domnului și sfatului și scriau o primă versiune a Hrisovului pe o hârtie, care apoi era aruncată sau refolosită pentru alte scopuri. Această primă versiune era verificată și autorizată de logofăt, după care se scria versiunea finală pe pergament alături de monograva voievodului, pe care iarăși nu avem voie să o confundăm cu vreo presupusă semnătură a domnului. Monograma avea mai degrabă funcția unei parafe din zilele noastre. Să revin. Logofătul aplica apoi pecetea, de care avea grijă cu sfințenie, în ceară roșie, culoare ce era rezervată exclusiv domnului. Pentru beneficiari de rang înalt se folosea de obicei pecetea atârnată, care era mai somptuoasă, dar și mai scumpă. Beneficiarii importanți primeau apoi Hrisovul din mâinile voievodului. În multe alte cazuri, însă, voievodul nici nu a atins, nici măcar nu a văzut vreodată documentul emis în cancelaria sa. Sluga domnească Mânea și-a primit Hrisovul cel mai probabil din mâinile logofătului, în cazul său nefiind
unul de vază ca să răpească prea prețiosul timp al domnitorului. Cum nu mai auzim din documente de alte procese legate de satul Dodești, conflictul a fost încheiat pentru totdeauna. Cancelarea și-a dovedit așadar în acest caz și în sute alte cazuri capacitatea de a întări coeziunea elitelor în raport cu puterea domnitorului. Evul Mediu a fost o lume foarte diferită de perioada modernă. Un respectat medievist german a spus odată că noi, oamenii moderni, nici nu am putea înțelege pe deplin pe oamenii medievali, fiindcă mentalitatea și realitatea lor de viață funcționau după cu totul alte reguli. Ceea ce pentru noi reprezintă corupție și de catalogat ca imoral, pentru ei avea propria logică, fiind perfect acceptabil și just. Cancelarea voivodală nu a fost vreo excepție. Am putea avea impresia că aceasta practic a fost un notariat general aflat în mâinile diferitelor clanuri de baroni locali numiți boieri, care călcau în picioare pe oricine li se opunea, cu un voivod care lua partea cui se potrivea mai bine. Din acest punct de vedere, Hrisoavele produse de cancelarea sa nu reprezentau decât oficializarea unor alianțe politice într-un sistem strict oligarhic. Hrisoavele nu erau acordate oricui și în niciun caz adversarilor politici, ori măcar actorilor neutri, ci doar celor care trecuseră deja de partea noului domn. Cum spuneam, Hristovul Domnului le oficializa practic poziționarea politică. Să ne permitem următoarea glumă. Imaginați-vă că boierul Liviu, numit cel Roșu din Telorman, ajunge pe tronul țării și emite Hrisoave cum că lui aparține o mare insulă pe Dunăre, că boierii aflați cu el, care l-au ajutat, sunt iertați de toate păcatele trecutului și primesc dreptul la veniturile portului Brăila, la vama podului Giurgiu, la vama Turnul Roșu, la minele de sare de la Slănic, etc. Asta în condițiile în care alți boieri, evident dușmani boierului Liviu, deținuseră până atunci de zeci de ani drepturile la aceste venituri. Dacă vrem însă să privim cu răceala istoricului, vom vedea în această cultură politică modestele începuturi ale statelor noastre moderne. Europa s-a născut în Evul Mediu și procesul de a ajunge la complexul sistem legislativ, juridic și administrativ din ziua de astăzi a durat multe secole. Până la bucuroasa revedere, dau măriei sare Vlad glas de mulțumire pentru fidelitate și vă transmit, ca umil logofăt al său, în felul cum acesta își încheia scrisorile slavone, i Bog vi veselit. Amin.